Bună ziua! Mă numesc Daniel van der Weken, bucătar belgo-francez. Astăzi vă prezint un turnul de piept de rață umplut cu foie gras și legume în stil Napoleon. Pentru această rețetă am nevoie de piept de rață, ficat de rață. Pentru sos am nevoie de stoc brun, mirepoix de legume, carne de vițel tocat mărunt, vin de Porto, carpaccio de trufe, vin de Madeira, unt, faină. Prima lucru, să fac un piept de rață. Are nevoie de știu că piept de rață este o carne roșie, că este mai puțin cu calorii cu un piept de pui. Fără piele, bineînțeles. Donc, prima lucru, se desfac piept de la grăsime, în altă parte. După, fac un buzunar nu foarte mare la piept, se le condimenteze cu un pic de sare, un pic de piper și o firă de cimbru. Cimbru proaspăt. Voilà. După, luat ficat de rață. Ficat de rață are nevoie să le trasă la tigai, pentru că să le rumenesc un pic și să fac un gust de alune de pădure, pentru că ficat de rață, care e gătit, are un gust de alune de pădure foarte bun. La fel, tot timpul un pic de sare, un pic de piper. După că ficat de rață este gătit, se le bagă pe un prosop de hârtie, se scoate maximum de grăsime. Așa. După, o altă bucată de foie gras, închide buzunar, luat o folie de alimentar, e fac o ruladă cu el foarte, foarte strâns. Aveți grijă că foie gras are nevoie de bine rămasă la interior de la piept de rață. Pentru siguranță fac de 2 ori.
Voilà. Voilà, avem două rulate de piept de rață. Se le bag în pungă de vidat și se le gătesc în cuptor la 80 de grade, 35 de minute. Luat în pungă de vidă. Se pregătesc un cuptor la 80 de grade, 30 de minute, cu apă, adică cu 100% umiditate. Voilà. Aici aveți piept de rață în pungă de vidat și se le bagă la cuptor. Acum să vorbesc un pic despre piept de rață. Piept de rață este o carne roșie, care este foarte gustos. Are nevoie de știu că un piept de rață, fără piele, este mai caloric cu un piept de pui. Piept de rață se gătesc, adică pentru 100 de grame de piept de rață, exemplu, aveți 140 de calorii și 11 grame de grăsime. Este o sursă foarte bună cu fier, zinc, vitamine B6 și vitamine B12. El e gătit pe vidă, pe arbori, se gătesc la 80 de grade 25 de minute, pentru că carne de piept de rață se mănâncă roze, adică foarte fraged. Pentru că un piept de rață are nevoie să mănâncă nu bine făcut roze, este mai gustos, este mai suculent. Acum eu vă pregătesc o garnitură pentru piept de rață, adică legume Napoleon. Pentru legume Napoleon am nevoie de o mandolină, bineînțeles, de ridichi alb, morcov, dovlecei zucchini și un sos de roșii proaspăt făcut în casă și roșii proaspăt decojit. Se le tăiat subțire, maximum de 3 mm. Aveți grijă pentru că mandolina este un aparat foarte delicat. Legume pentru Napoleon se le gătească pe vidă. La fel. Se bagă legume radacinos în pungă. Așa. Se bagă un pic de unt în el. Da, pentru că în Franța se lucrează cu foarte multă unt. Invers. Un fir de cimbru și un pic de sare, piper.
să le așezez bine pentru că... Voilà. Apoi se le bagă la vide. Voilà. Entre timp aici am pregătit donc les dovlecei. Je les trace à la tigaie cu un pic de unt pour să le coloreze foarte bine și după să le bag pe o hârtie de bucătărie ca să scot maximum de grăsime. Donc ça, care sunt gătite așa, se le bagă la cuptor la 100 de grade aproape 25-30 de minute. Adică depinde de la grosime de legume, că se rămas un pic fraged, dar fraged și crocant. Așa este mai bine. A ieșit 25 de minute, scoat carne de la cuptor, aveți grijă că nu vă arde, e bag imediat în apa cu gheață rece, pentru să fac un șoc termic, pentru că carne se răcească repede. Acum, luat legume că am bagat pe vid, se le bagă la cuptor, la fel, adică la 100 de grade, 30 de minute. Aici îți tras dovlecei, un pic de unt și ulei de măslină. Se le colorează frumos. Un pic de sare, un pic de piper. După ce sunt colorate, le așteaptă pe o hârtie de bucătărie că să luat tot grăsimea în plus. Cred că se numesc legume Napoleon, pentru că Bonaparte a fost un foarte mare om că se mănâncă foarte multe legume. Acum vă fac o sosă perigordine. Perigordine asemenea o sosă a bază de foie gras. Este o sosă care merge foarte bine cu piept de rață că am făcut. Pentru sos perigordine am nevoie de stoc brun, porto, legume tăiate în cup, carne de vițel, vin de marsala, a la final un pic de unt și faină și trufe. Prima, bag o cratiță la foc medie, un pic de ulei, am tăiat carne de vițel în cubuțel foarte mic, 20 să le românească foarte, foarte bine, să le coloreze, să facă rumenit bine, că să facă un pic, adică să coloreze carne, pentru că carne se dă un gust mai puternic la sos. Încet, încet, încet dispare tot zama natural de la carne. Între timp se pregătesc donc ceapa tăiat un cup mic, mirepoix și un buchet garni, vin de porto, vin de Madeira și stoc de vițel. Un stoc de vită se facă cu oase, rumenit foarte bine în cuptor, cu legume, morcov, ceapa, buchet garni. E când legume sunt bine rumenite la cuptor, adaugă apă, dă o oală foarte mare, să adaugă apa și să lasă fierbe 6-12 ori să facă un stoc foarte bun.
Pentru că tot timpul în bucătăria franțuzească, même în bucătăria română, are nevoie de un stoc de vita, stoc de pește, stoc de pui. Este foarte bun pentru sos. Încet, încet, încet se vede că zama diminuează, se reduc. Va să fie colorată carne. Voilà. Acum începe să creadă de un sos perigurdin foarte bun. Se adaugă legume. Bag vin de Porto. Aștept că vin de Porto e reduce total. Adaug vin de Madeira. Și 600 de mililitri de stoc de pui, de vită, pardon. Voilà. Acum lasă să fierbe, să reduci la jumătate și la 2 sferte. N-am băgat nici sare, nici piper, pentru că si bagă sare, piper acum, că va fi reducere, pot să fie foarte sarat și foarte piperat, dar n-are rost. Mai bine că să le condimenteze când sos este completament terminat. Acum, să pregătesc un roux blanc, adică cu le 20 de grame de făină și le 20 de grame de unt, să le amestecat împreună și să le pastreze pentru să legă sosul, si are nevoie. Voilà. Unt cu făină, se apel un beurre manier, e foarte bun pentru sos. Nu uitați în sos buche garni. Încet, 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 sosul se fierbe. Are nevoie să tras grăsime că devin deasupra. Voilà. Am pastrat un pic de foie gras aici și trufele va fi la final de la sos, quand sos este completament terminé, se adaugă carpaccio de trufe și foie gras tăiat în cubuțel, dar la final de tot. Acum sunt aproape de la final de la rețetă. Sos perigurdin s-a redus de la jumătate, să le filtreze pe o sita foarte fin. Sos să le rebag pe foc. Nu este suficient de gros, donc bine că am pregătit un pic de beurre manier. Am tăiat câteva bucățele de ficat de rață, că am pregătit înainte, să le bag în sos. Adaugă 2-3 felie de trufe pentru gust, pentru să fac o sos perigurdin adevărat. Da. Un pic de beurre manier. Le sos va se îngroașă et va devenir foarte bun. Et la final, quand e final de tot, se le gust cu sare piper. Voilà. E un sos foarte frumos, foarte cremos. Da, un pic de sare, un pic de piper în plus. Acum să pregătesc legume Napoleon. Pentru legume Napoleon am zis dovlecei că am tras la tigai, morcov și ridiche alb, că sunt pregătit
pe vide. Voilà. Luat o taviță, o bucată de hârtie de silicon, așa, 2 ineli, un pic de unt, pentru că francezii, fără unt, nu pot să fac bucătărie. Voilà. Înțelegi? Așa este. După, cu formă respectivă, luat ridiche alb, să le tai frumos așa, să facă rotundă. Et legume rămas, sunt de gătit, dar rămas un pic crocant. Voilà. Așa. La fel cu roșii, morcov, un pic de parmezan, un pic de piper. Sare n-are nevoie pentru că deja les am sărat înainte, parmezan e un brânză foarte sărat. Negum Napoleon, luat ridichi alb, morcovi, dovlecei, un pic de parmezan, o felie de roșii, cum se fac un lasagne de legume. Ridichi alb, morcov, dovlecei, parmezan și termin cu o felie de roșii. Apăsat foarte bine, așa. E acum se le bag la cuptor la 160 de grade 5-6 minute, just pentru că călziscă legume, atât, nimic altceva. Înainte am făcut piept de rață, l-am băgat donc în apa rece, să fac un șoc termic, scot carne de la pungă, pe hârtie de prosop, de bucătărie. Să le bag pe hârtie de cop pentru să bagă tot sânge în el. Am pregătit o tigaie, un pic de unt, nu foarte mult pentru că are deja grăsime proprie. Așa. De că unt va fi topit, se bagă piept de rață peste el, se le rumenesc un pic la tigaie și după se le bagă la cuptor la 160 de grade 8-10 minute maxim. Nu uitați că legume va fi la cuptor un pic înainte că scoat carne. Sos este aici, este foarte bine. A rămas foarte frumos, rămas cu bucățele de ficat, rămas cu trufe, va fi un sos extraordinar. Este bine, nu foarte gros, nu foarte lichidă. Să fac o sosă foarte frumos, așa să fac o sos. Să acoperit dos de la linguriță, este foarte bine. Acum sunt aproape la final de la rețetă, să facă plating. Adică scoate de la cuptor piept de rață și legume.
Așa este, piept de rață, turnul de piept de rață umplut cu foie gras, legume Napoléon, sauce périgourdine. Et je vous souhaite un très bon appétit.